Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Săgetător pentru luna august. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC de mai sus și dispare scrisul. Numele meu este Camizea, de la canalul Camizea, 1001 de tălmăciri. Zodia Săgetător, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante. Sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un săgetător. Vom începe cu energiile curente generale pentru această perioadă, să vedem ce se îndreaptă către voi. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei: sunteți creatorii propriei voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, cei din zodia Săgetător se întreabă ce așteaptă în luna august. Vom vedea unde este focusul și ambiția voastră, ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situațiilor. Energia generală avem pentru Săgetător 7 de monede. Se va face inventarul luna aceasta, o evaluare a unei situații. Poate să fie vorba despre orice situație în viața voastră care necesită un moment de răgaz. Te vei gândi, poate, oare ce am acumulat aici? Oare mai am vreun interes? Alții dintre voi veți spune să plec sau să rămân dintr-o situație. Mai vedem pentru alte persoane, pentru că poveștile sunt diverse, așa cum știți. Cineva se va uita la o investiție pe care trebuie să facă și se va gândi dacă este momentul. Investițiile, mai vedem niște economii aici pe care le-ați strâns în vederea achiziționării unor obiecte. Situațiile sunt diverse, pentru că nu avem cu toții viața la fel. Vă voi da mai multe scenarii, așa cum fac de obicei, pentru că văd foarte mult în cărțile de tarot, iar voi va trebui să urmăriți firul poveștii voastre. Ce te frământă pe tine în această lună? 7 de monede ne arată că vei face o evaluare a acelei chestiuni, ca să înțelegi aici cu ce te confrunți sau care sunt soluțiile. Diavolul. Vei face tu această evaluare și îți vei da seama de niște valori pe care le-ai trecut cu vederea și te-ai lăsat manipulat într-o chestiune. Oare în ce domeniu al vieții tale ai fost dus ușor în eroare? Poate ți-ai făcut anumite iluzii. Diavolul este cartea iluziilor. Mai vedem cum cineva poate dorește să vă împingă de la spate să faceți această achiziție sau investiție. Dacă este vorba despre investiții de sume mari, aveți mare grijă unde le faceți și cum faceți, pentru că diavolul reprezintă o capcană. Dacă este vorba de dragoste, cineva stă și se gândește: oare ce mai am eu de făcut aici? Pentru că se pare că este o situație toxică pentru unii dintre voi. Care este situația toxică din viața ta? Nu trebuie să fie neapărat în iubire, poate să fie o chestiune de familie, într-un anturaj, poate să fie de asemenea legată de bani. Această chestiune, dacă este legată de bani, diavolul aici nu este neapărat o carte rea, dar necesită atenție, pentru că se pare că el promite niște câștiguri rapide, dar trebuie să riști ceva în această investiție. Așa cum vă spun mereu, în afaceri, să nu investești mai mult decât poți pierde. Poate câștigi, dar este un risc, aici ni se spune, pentru săgetători. În dragoste nu este prea mare riscul, pentru că vei învăța tu sau îți vei da seama ce este de valoare în această relație și dacă mai ai un interes. Interesul, iarăși, pentru săgetătorul va privi această situație drept în față și va fi și un pic egoist, pentru că în orice situație trebuie să avem un interes. Da, știu, dragoste necondiționată, dar în luna aceasta, săgetători, nu este dragoste necondiționată, ci este atenție foarte mare la detaliu, ca să nu lași pe cineva să te manipuleze. Și ochiul pe valoare trebuie să-l ai, mai ales dacă e vorba de achiziții, investiții.
Pajul de bâte. Cineva are chef de șmecherii aici. Nu sunt șmecherii foarte mari, nu o să vă afecteze foarte mult. Pajul de bâte se pare că nu-și asumă foarte multe responsabilități. Este ușor aventurier, nu este precaut. Dacă este vorba de iubire, cu siguranță este o aventură. Diavolul și pajul de bâte, ispita în iubire pentru cineva care este foarte așezat. Așa spune, domnule, eu nu sunt genul, spune omul, știți? Eu nu sunt genul care să facă așa, numai că te va ispiti în această lună și va trebui tu să te uiți foarte bine la această situație. Pajul de bâtă și diavolul, chestiuni neașteptate, chestiuni îmbietoare. Vino aici, spune, vino încoace că e bine și frumos, nu te gândi prea mult, treci la acțiune foarte repede și tu va trebui chiar să faci opusul, să te gândești foarte mult pentru ca să știi încotro mergi și cu cine te împrietenești în această lună și unde investești banii tăi. Dacă vei privi această situație în față și vei face această evaluare, nu este niciun pericol. Dacă nu, este pe propria ta răspundere, te-am avertizat. Ce cade la spatele vostru? Săgetătorii. Mamă, iarăși banii. Protecția banilor, 4 de monede cade la spatele vostru, veți trece din vedere o chestiune de bani financiară, o investiție. Este ceva îmbietor, așa cum v-am spus, strălucitor, care vă spune vine încoace și tu spui, ia să vă că mă duc acum. Poate să fie o călătorie, să dați banii, poate pe o vacanță, ceva, vedem, este aici căldură mare, mergeți undeva la un drum sau mergeți cu cineva și cheltuiți o grămadă de bani dacă nu sunteți atenți și vedem cum mai bine vă protejați banii în această lună. Nu spun să nu cheltuiți, încă vă spun, dar atenție mare, că sunt îmbietoare chestiunile. Protecția financiară cade la spatele vostru. Poate sunteți pregătiți să investiți mai mulți bani în ceva și aveți așa un entuziasm din chestiunea asta și vă asumați această cheltuială, poate unii dintre voi. Dacă este vorba de iubire, este nevoie să fie mai multă implicare din partea unei anumite persoane în relațiile amoroase, vedem. Diavolul cere mai mult, cere finanțe, cere lucruri materiale și mai vedem aici, într-un alt scenariu, cum cineva așa foarte îndrăgostit și foarte prins într-o capcană pasională este ușor neatent. Da? Protejează, că protecția, mai avem aici și relații intime. Da? Ce vă spune cuvântul protecție? Vorbim aici despre lucruri foarte serioase în această lună. Eu vă spun metaforic și simbolic anumite chestii, iar dumneavoastră înțelegeți ce doriți. Cade la spatele vostru protecția, o aventură este în fața voastră și voi va trebui să fiți precauți. La fiecare se va traduce altfel acest mesaj. 8 de monede în poziție dreaptă cade la spatele vostru. Nu veți mai sta ascunși. Cum vă spuneam, scăpați din mână o anumită protecție pe care de obicei sunteți foarte, foarte atenți la aceste lucruri. Iată cum ceva vă duce în eroare aici și vă face să uitați de ce trebuie să faceți. Și veți fi voi așa ușor conduși de această pasiune. Dacă e în dragoste, asta este, frate, aventură, iubire pasională, îți ia capul, te duce pe valurile extazului. Dacă e vorba de bani acolo, ai mare grijă, îți cade din nou 4 de monede răsturnat, protecția banilor, încă o dată vă spun, și protecția de orice natură, dar mai ales a banilor, și ne cade regele de monede în poziție răsturnată. Banii aici sunt pe primul plan. Este o problemă cu această cheltuială. Oare ce ți ia ție ochii? Ce te face pe tine aici să investești niște bani unde nu trebuie? Știți cum este? Vine cineva și îți oferă ceva de vânzare de care tu poate nu ai nevoie și spune, vai, ia produsul ăsta că e cel mai bun, cel mai tare, cel mai frumos, cel mai nu știu ce. Și pe urmă să vezi tu că de fapt ai făcut o greșeală. Dar dacă ții cont de aceste sfaturi, poate că nu vei face această greșeală și îți vei proteja finanțele. Înainte să pleci undeva, te ademenește un loc, vedem, pentru alte persoane care doresc să facă o călătorie, este vacanță.
te ademenește un loc, mă duc și eu acolo, dai o grămadă de bani și o să fie așa și așa. Din nou ne cad banii, fraților, ce este cu voi aici? Avem un mesaj pentru cineva care se luptă într-o chestiune. Ca să poți să câștigi această luptă, trebuie să cheltui niște bani. Probabil că mai văd pentru alte persoane că acum că mi-a căzut mesajul ăsta, trebuie să dea mită, ceva, da? Să dați niște bani aici ca să aveți un avantaj cu siguranță. Vedem diavolul și 7 de monede, cupajul de bâtă și buzunarul care trebuie să băgați mâna în buzunar. Mai vedem un bărbat care cheltuie foarte mulți bani aici pentru o femeie, ca să o atragă într-o aventură. De acolo e de bine, nu-i așa? Dacă ești femeie, poate găsești unul cu bani. Așa vin femeile și spun, vreau și o să găsesc unul cu bani. Uite că luna asta găsești unul cu bani. Poate găsești doi, cine știe. Dar dacă ești bărbat și tu, poate ai așa o strălucire pe tine, mai ales dacă ești un pic mai darnic din punct de vedere financiar, ai succes la aventuri. Păi băi, Camizeu, ce ne spui aici de aventuri, de bani? Vai, dar cum ne spui? Da, așa spun cărțile, oameni buni. Așa v-a căzut diavolul aici, ia uitați-vă, în mijlocul tălmăcirii. Dar nu înseamnă neapărat amor, aventură de amor. Poate să însemne orice aventură, pleci în excursie undeva. Bun, ce se îndreaptă către voi în luna august? 7 de cupe, confuzia emoțională. O să faci tu aceste sacrificii materiale și după aceea o să fii confuz, bă, de ce am făcut? Sau poate nu este neapărat un sacrificiu material, deși aici sună a monedă, tot ce văd în aceste cărți, poate să fie un sacrificiu emoțional, poate investești o emoție și ai pretenția ca cineva să răspundă la fel sau să fie aici o chestiune stabilă, că nu o să fie stabilă. O să fii și tu dus cu capul în nor și o să te întrebi, bă, ce se întâmplă. Atenție mare pentru săgetători. Turnul. Pleci la drum, ai niște așteptări fabuloase de acolo, de unde te gândești fiecare, poate este un job, o afacere, o excursie, o aventură, un amor. Pleci la drum entuziasmat, atras de această mare strălucire și pe urmă vezi că această strălucire nu era decât un fulger care anunță furtună și vei fi și cu capul în acești nori întunecați pentru că nu vei mai înțelege nimic emoțional. Bă, Camizeu, dar ce ne spui, bă, în această lună, mă? Stați, mă, cuvinte, că nu este așa de grav. Poate să fie o chestiune minoră, da? Dar stați până la sfârșit, nu închideți. Acum hai să vedem rezolvarea, să vedem cum ia turnura această chestiune. Hermitul în poziție răsturnată, veți încerca să cercetați această treabă, dar trebuie să fiți un pic mai realiști la începutul lunii ca să nu cădeți aici duși de nas și, bineînțeles că vreți, nu vreți, veți cerceta această situație. Atunci când o să dați de greu, o să o cercetați. Ce se întâmplă aici? Săgetătorii. La Camizeia nu vine sufletul pereche, nu vine minunea secolului, cum se fac acum tălmăciri de tarot. Vedem în titlurile lunare ale citirilor de tarot, pe foarte multe rețele de astea de socializare. Luna asta se întâmplă miracolul vieții tale, vine sufletul geamăn, o fericire nemaipomenită, cineva te iubește, se gândește non-stop la tine. Da, vedem aceste lucruri. La Camizeia, uite că pare manipulare, cercetează foarte bine, analizează, fii cu ochii în patru ca să-ți păzești aici și buzunarul și emoțiile. Aici sunt chestiuni de viață, dragii mei, și cărțile uneori asta ne spun. Hai să vedem unde mergem mai departe. O tristețe trecătoare, care o să vezi tu aici că o dai în bară ușor la începutul lunii cu o chestiune, dar nu-i nimica. O să-ți revizi spre mijlocul lunii, o să spui, bă, ce am căutat acolo, ce am făcut. Asta, bă, frate, să mă întorc eu la 180 de grade, ca să văd acolo drumul care este. Și mă uit aici în prostia asta, o să vă dați seama spre mijlocul lunii. Ne apare un mesaj care sparge citirea aici foarte rapid și fulger pentru un grup de săgetători care se gândesc toți în același timp la aceeași chestiune. Acum că v-am dat aceste informații și ați intrat în panică ușor, un grup de persoane se gândește așa. Și acum vă dau răspunsul. Poate nu e pentru tine, imediat continuăm citirea. Avem împărăteasa. Împărăteasa este femeia care dorește siguranță, care dorește să știe că este abundentă. Această femeie, dacă ești tu, merită să investești efortul tău aici. Vei fi tu tratată ca o împărăteasă.
Dacă ești bărbat, merită această femeie să investești în ea? Este ea împărăteasa vieții tale? Haideți să vedem. 10 de cupe răsturnat, așteptările sunt un pic cam mari aici, dar poți să ai o speranță. Să vedem ce fel de speranțe, da? Este înșelătoare sau unde te va duce această speranță, dar așteptările tale sunt mult prea mari, iau mai încet, să spunem. 3 de monede, lucrează la această chestiune. Poți să hrănești această chestiune încet, încet, pentru că, iată, trebuie să descoperiți anumite lucruri împreună și să investiți de ambele părți emoții, energie și avem 7 de monede răsturnat, veți culege roadele mai devreme sau mai târziu, dar cu muncă și efort, da? Nu vine nimic de-a gata. Dacă ești femeie, munca și efortul tău va fi răsplătit, dar va dura. Dacă ești bărbat, trebuie să lucrați împreună aici, să investiți și să aveți așteptările un pic mai mici decât fabuloase și nemaipomenite, cu muncă și cu strădanie se va ajunge undeva în această situație, mi se spune. E de bine. Bun, ne întoarcem la tălmăcirea săgetătorilor. Am văzut că începeți luna aceasta cu niște chestiuni aici seducătoare, ademenitoare. Veți rezista acestei tentații și acestei ispite. Hai să vedem că se pare că vă veți trezi pe parcurs și avem 4 de bâte în poziție răsturnată. Probabil că nu veți mai dori să fiți aici pentru că vă dați seama că nu este o chestiune stabilă. Vă aflați pe nisipuri mișcătoare. N-ați văzut de la începutul lunii acest lucru, dar uite că spre mijlocul lunii și în partea a doua a lunii începeți voi să vă treziți încet, încet și să vă dați seama că ok, a fost o chestiune temporară, a fost așa, am avut această dorință, dar acum ce mă fac? 6 de monede răsturnat, pentru că iată că nu este un echilibru aici. Avem iarăși mai multe scenarii. Să încep să spun poveștile acum pentru fiecare scenariu. Deci avem 6 de monede răsturnat, un dezechilibru. Așteptările voastre, iarăși, cred că cineva v-a ademenit și v-a făcut niște promisiuni sau vă va face, mă rog, în această lună august. Niște promisiuni, vă vin încoace, ori să investești banii tăi, ori să investești timpul și efortul tău în această situație, ori sentimentele tale și îți faci niște promisiuni că o să fie frumos, bine, nu știu ce, vedeți reclamele, da? Că apar peste tot. Veniți la vacanță, nu știu unde, că e nemaipomenită ce acolo și zici, bă, pe ce am dat banii? Cumpără nu știu ce obiect, că e cel mai ai nevoie, vitamine, toate produsele acestea le cumperi și pe urmă să zice, nu, nici nu-mi trebuiau. Deci cam așa este. Sau este o relație de iubire în care te îndrăgostești de cineva fizic, erotic, pentru că este diavolul și îți ia capul și mințile această persoană și investești acolo tu niște așteptări, niște emoții, poate spui niște așteptări fabulos de mari și pe parcursul lunii, că nu ești atent aici, nu mai zic de relațiile intime, da? Cuvântul protecție, cred că o să vă intre bine în cap aici, unde este cazul, dragii mei. Știu că tu ești pensionar și nu mai faci chestii de-astea dacă te-ai gândit la așa ceva, sau poate, cine știe, n-ai chef de asemenea lucruri, dar unii dintre voi trebuie să vă gândiți și la astfel de protecție în relațiile intime și apoi vedeți că totuși nu primiți în schimb atât de mult cât investiți. Dacă investiți, dacă vă protejați, așa cum spune Camisea, și nu o să investiți foarte mult în această chestie, atunci, bineînțeles că o să vă fie mai ușor în această situație, dar vă veți da seama spre sfârșitul lunii că nu este ceva stabil, că nu este ceva care să aveți niște așteptări, că oricum nu le primiți așa cum au fost promise și o să vă întoarceți dumneavoastră la 180 de grade. Să vedem că cine râde la urmă râde mai bine și se pare că săgetătorul o să râdă la urmă. Ce mai vedem aici? Ce apare în temerile voastre? 10 de cupe, fericirea aceasta iluzorie, așteptările fabuloase, 10 de cupe, este mamă, viața noastră, perfecțiunea în iubire, sufletul pereche, relația de căsătorie pe lungă durată, jobul mult visat, casa mult visată, banii mulți visați. 10 de cupe este în temerile voastre, așteptările iluzorii mult prea mari, dar veți vedea că veți deschide foarte bine ochii, pentru că realizarea aceasta măreață este în spatele vostru.
și voi vă lăsați duși în eroare puțin la începutul lunii. Dar cine se trezește? Săgetătorul se trezește și o să se uite, bă, stai puțin, că aici nu e chiar așa cum mi s-a arătat. Ia să vedem. Asul de spade în poziție răsturnată, în temerile voastre sunt deciziile, parcă o să spuneți, trebuia să mă gândesc mai mult înainte să fac aceste lucruri. Ai grijă, dacă este problema din dormitor, trebuia să te gândești mai bine. Și avem cavalerul de monede în poziție răsturnată. Cineva care, dacă e vorba despre o investiție financiară, ești răsturnat aici, da, îți cade un ban din mână, că trebuia să fii mai atent. Cavalerul de monede răsturnat mai înseamnă și cineva încăpățânat, care nu dorește să asculte, care nu dorește să facă un pas înainte, așa cum a promis, poate dă înapoi, promite ceva și mă dă înapoi. Aventura amoroasă, care se fac promisiuni foarte mari și cineva dă înapoi. Ce vă spune acest lucru? La foarte puțini dintre voi, bineînțeles, pentru că vedem și aceste scenarii. Este tarot, dragii mei, aici. Tarotul asta înseamnă telenovela vieții, iar eu văd în cărți foarte mult, așa cum am spus, și vi le spun exact așa cum le văd. Dacă vă plac aceste citiri, vom vedea imediat ce concluzii vom trage din această citire și care sunt abordările conștiente ale săgetătorului. Dacă vă plac aceste citiri, abonați-vă canalului Camizea 1001 de Tălmăciri ca să mă ajutați pe mine să vin în continuare cu cât mai multe citiri gratis pentru voi și abonamentul este gratis. Apasă pe abonament mai jos. Lasă-mi un comentariu, ador comentariile voastre și nu uita să dai un like de apreciere dacă ai urmărit până în acest moment. Dacă doriți citiri personale, căutați-mă, dar numai și numai pe linkul pe care eu îl postez în descrierea videoclipului meu de mai jos, aici pe săgeată. Se află linkul meu direct de Messenger, unde îmi puteți trimite mesaj. Ofer citiri personale cu durată și până la 2 ore, față în față, în funcție de disponibilitate, bineînțeles. Pe online, nu chiar față în față, este virtual, da, cum se face astăzi. Iar nu mă căutați după nume, vă spun că mi se fură numele. Deci nu răspund unde ajungeți, apăsați pe linkul meu ca să ajungeți la mine. Bun, avem aici în abordarea conștientă, dar mai întâi, până să vedem care sunt deciziile pe care le va lua săgetătorul, avem un mesaj care sparge citirea din nou. Persoanele care se gândesc în același timp la același lucru și au nevoie de un răspuns fulger, dacă este pentru tine mesajul, lasă-mi un comentariu, a fost pentru mine, ca să mă bucur de acest lucru. Avem luna. Luna poate să reprezinte mai multe lucruri aici. Poate să reprezinte o sarcină pentru cineva. N-am să insist aici cu sarcina, da? V-am spus ce trebuie să faceți în această perioadă. Poate să însemne casa pentru alte persoane, dacă ai o problemă cu casa și te întrebi ce se va întâmpla cu această casă. Poate este pentru tine acest mesaj. Sau mai înseamnă o confuzie, niște secrete, dacă ești confuz și nu cunoști o chestiune îndeajuns și te întrebi, bă, ce mi se ascunde aici? Sau poate tu ascunzi un secret, poate să fie un secret, iată cât de multe mesaje avem în această carte. Deci, dacă tu rezonezi cu ce am spus aici, pentru tine este mesajul. Avem steaua. Steaua reprezintă o dorință împlinită. Este o dorință care poate te gândești că fără această chestiune nu poți trăi. Steaua și luna, deocamdată nu vezi rezolvarea sau poate că nu vezi deocamdată împlinirea acestei dorințe și totul este în umbră, dar este o perioadă de așteptare. Pentru că, bineînțeles, dorința aceasta ca să se împlinească, tu trebuie să mai aștepți, ți se spune, și să mai cercetezi și să te mai lămurești puțin pentru că ești ușor cu capul în nor și în confuzie ușoară în această perioadă. Dar mai înseamnă și intuiția, mâna destinului, destinul, steaua destinului te va călăuzi. Mai vedem pentru alte persoane seară romantică de amor. Steaua și luna împreună înseamnă o noapte amoroasă. Wow, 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 pentru săgetător. Ia să vedem ce iese din această chestiune. Cavalerul de cupe, dragoste! My God! Deci aveți, cine sunteți în această situație, vă cade dragoste. Vă cade dragoste în dormitor, vreau să spun. Da? Mă înțelegeți? Luna este seara,
Steaua este dezbrăcată și cavalerul de cupe este îndrăgostit. Înțelege tu ce vrei de aici. Dacă este vorba de o casă și vă căutați o casă nouă, vă va ghida intuiția să vă placă această casă. Este posibil să fie nevoie să treceți o apă sau să fie mai aproape de o apă, cumva, această casă. Dacă nu este neapărat o apă, este mai aproape. Vă uitați pe hartă, așa, și în direcția care este mai aproape de o apă, în acea direcție trebuie să căutați această casă ca să vă placă. Da? Și mai vedem pentru voi aici și niște vești de iubire neașteptate. Mai vedem o relație de amor secretă pentru cineva. E de bine, e foarte de bine acolo. Abordarea conștientă. Vedeți că se întâmplă și lucruri frumoase aici. Abordarea conștientă. Și mai vreau să vă spun. Uite, când vin mesajele și după ce pun cărțile înapoi în pachet, mai vedem pentru cine își dorește un copil în această perioadă, să vă duceți foarte mult în dormitor pentru ca să se producă această sarcină în luna august. Mai departe, dacă nu vreți copii, trageți fermoarul sau folosiți protecție. Abordarea conștientă pentru săgetător, 7 de bâte. Din nou apare cuvântul protejează-te, protejează-ți banii, protejează-ți sentimentele și protejează-ți ce vrei tu aici. Da? Ia să vedem. Mai vedem un săgetător care nu dorește să se schimbe și care nu va trebui să se schimbe. Chiar dacă cineva încearcă să te ademenească, să te convingă de anumite lucruri, am văzut că vor încerca foarte mult, dacă tu o vei ține pe a ta și nu te vei lua după alte persoane, vei fi foarte bine. Ești ușor ciudat, lumea o să spună, bă, uite, ăsta nu vrea, este căpos, este încăpățânat, nu înțelege, nu se mișcă, da, mă, lasă, foarte bine, fă ca tine, pentru că vei face mai bine. Ține la distanță pe toți cei care doresc să te amăgească. Luptă-te pentru ceea ce îți dorești tu, pentru ca tu să fii deasupra, așa cum ești, nu trebuie să te schimbi sau să te compromiți pentru nimeni, ne spune tarotul. 7 de bâte se arată așa în fața tuturor și spune, hai, cărați-vă de aici că n-am să fac ce vreți voi în această perioadă. Foarte bine, că am văzut că există multe ispite. Avem 8 de spadă în poziție răsturnată. Iată ce frumos, un săgetător care va vedea o rezolvare și în situațiile dificile, va vedea ce trebuie să facă, va avea putere să se lupte aici și să țină piept anumitor chestiuni, dar mentalul vostru se va debloca. Deși poate la un moment dat ați avut impresia că voi se teamă de o hotărâre care aici v-ați luat după altcineva și vă blochează, până la urmă veți pune voi aici un scut de protecție și o distanță între voi și ceilalți ca să fiți protejați sau poate puneți altceva ca să fiți protejați și vedem cum mentalul vostru va fi foarte, foarte lucid și va vedea exact situația așa cum este. Ieșiți de aceste confuzii. Iată de ce este bine să urmăriți tălmăcirile până la sfârșit. Să că n-am terminat, mai avem. Dar vă spun pentru că întotdeauna în aceste abordări conștiente găsim soluțiile. Dacă nu vă convine ce auziți, iată vă dau soluțiile. Păstrați distanța, puneți protecție, nu faceți investiții în lucruri care vi se arată fabuloase, nemaipomenit de frumoase, pentru că nu sunt așa și veți vedea acest lucru. Și avem 9 de monede în poziție răsturnată. Mai bine faceți o investiție mai mică, o să vă dați seama. Deci 9 de monede reprezintă luxul, reprezintă un stil de viață, reprezintă cheltuielile mari, investițiile mari în lucruri scumpe, este răsturnat. Veți vedea că nu merită aceste investiții. Ia uite, ce frumos aici aveți într-un picior o gheată și în altul o opincă. Deci veți rămâne așa cum sunteți și investițiile mari nu veți pune preț pe ele pentru că veți vedea adevărul foarte frumos și veți vedea că o situație nu este atât de valoroasă pe cât pare. Deci, cu alte cuvinte, vă treziți frumușel voi până la sfârșit și vă veți întoarce la 180 de grade, mai ales dacă este vorba de bani, cu siguranță mai bine țineți banii în buzunar, că nu este bună această investiție. În această lună, poate mai târziu o să fie.
Bun, dragii mei, haideți să trecem la citirea metafizică. Nu plecați, pentru că foarte, foarte important este subiectul de astăzi. Avem tarotul transparent aici, cu care voi forma aceste imagini pe o coală albă de hârtie și le voi interpreta pentru voi. Sunteți creatorii propriei voastre realități sau sunteți la mâna destinului? În iubire, cel mai dificil, aici suntem la mâna destinului, că dacă eram eu creator, puneam dragoste, pasiune în viața mea. Uite că am pus mai greutăți sau le-a pus destinul și vreau să știu, mă iubește sau nu mă iubește această persoană. Cele mai controversate cuvinte sau, mă rog, pe care le așteptăm în iubire sunt cuvintele te iubesc. Oare ce se ascunde în spatele acestor cuvinte? Oare care este modul în care putem fi manipulați de aceste cuvinte și duși în eroare? Oare omul când spune te iubesc, ce aude universul? Că universul este un detector de minciuni? Nu ascultă cuvintele noastre, ci citește vibrația noastră. Și atunci omul care spune te iubesc și tu spui unde mă iubește, mă, că mi-a declarat dragostea nemaipomenită, pasională și a dispărut din viața mea, nici nu mă mai cunoaște. Omul spune te iubesc pentru că iată tu îmi aduci mie toate aceste beneficii. Este încântat, este pasional, te iubesc nemaipomenit, ești frumos, ești bun, mă faci să mă simt bine, mi ofer plăceri erotice, poate materiale la unii dintre voi, da? Și beneficii materiale. Și cine știe ce altfel de beneficii, îmi ții companie, faci totul pentru mine, nu sunt fraier să nu te iubesc. Te iubesc, spune omul. Și când găsește aceste beneficii în altă parte, mai frumoase, mai mărețe, mai pasionale, sau când nu mai are nevoie de ceea ce tu îi oferi, îți întoarce spatele, te aruncă la gunoi și nu te mai cunoaște și spui, ce bă, eu te-am iubit pe tine? Stai bă cu minte că nu ți-am zis că te iubesc, dar a fost așa, nu n-a fost, e doar în capul tău asta. Ce bă, că n-am iubit, a fost și își imaginează persoana asta. Lasă-mă, bă, frate, în pace, că sunt cu altcineva acum. Și stai și te întrebi de ce se întâmplă acest lucru. De ce o dragoste care în mod normal ar trebui înscrisă în dosarele noastre akashice pe vecie devine inexistentă, ca și cum n-a fost. Oare ești nebun? Te gândești, bă, am fost eu nebun sau mi s-a părut? Mai sunt situații în care te îndrăgostești de cineva și dorești să-i oferi tot binele din lume, pentru că, de fapt, dragostea înseamnă altruism. Dragostea adevărată înseamnă să oferi celuilalt bunăstarea, să te intereseze de starea celuilalt, să te bucure progresul acelei persoane, fericirea acelei persoane. Atunci tu te vei strădui să faci tot posibilul ca cealaltă persoană să fie satisfăcută. Și spui, da, eu iubesc necondiționat, sunt aici, ofer totul și celălalt îmi spune, stai bă cu minte, nu te deranja. Nu te deranja că nu este nevoie să faci nimic pentru mine. Eu acum nu am nevoie de aceste lucruri, știi? Nu este vina ta, sunt eu, am nevoie de o pauză, am nevoie să mă regăsesc, să mă duc, să mă vindec. Dar, de fapt, acea persoană îți spune că nu are nevoie de tine sau de dragostea ta și atunci va trebui tu să înțelegi acest lucru și să respecti alegerea emoțională a celelalte persoane. Iată o dragoste din disperare, din nevoie, în care omul spune, dar nu pot să trăiesc fără cealaltă persoană, nu pot să respir, viața nu are sens fără cealaltă persoană. O nevoie disperată de validare din partea altcuiva, pentru că nu ești în echilibru. Dacă ești în echilibru și senin, nu ai neapărat nevoie ca cineva să-ți valideze o iubire. Poți iubi necondiționat de la distanță, respectând dorința de distanță a celelalte persoane. Sunt mulți care sunt căsătoriți cu altcineva și cineva stă și suferă și se prăpădește din iubire și nu înțelege că trebuie să respecte aceste alegeri. Mai sunt situații în care omul se îndrăgostește atras de această chestiune erotică. Noi suntem precum animalele. Avem un instinct de supraviețuire și de perpetuare a speciei în care intrăm în căldură, da? Precum animalele care intră în căldură și se împerechează cu un partener care oferă toate informațiile genetice pentru a face copii sănătoși, frumoși, viguroși, la fel și omul. Te îndrăgostești pasional de cineva pentru că arată într-un anumit fel.
culoarea ochilor, a pielii, a părului, statura. Da? Spune, mă iubesc pe femeia asta, arată, are niște forme nu știu de care și m-a băgat în nebunie acum, dar de fapt este instinctul erotic care aici apare și, bineînțeles că nu putem să facem față, da, pentru că suntem și noi, precum animalele, trebuie să ne mulțim și atunci omul spune te iubesc, dar de fapt este doar o chestiune erotică. Această dragoste nu reușește să treacă anumite praguri și să ajungă în inimă unde se creează conexiunea emoțională. Și după ce s-a produs extazul orgasmic erotic, acea persoană îți spune pașii pusii, ce bă, eu te-am iubit, să luăm puțin, că acum ce? Nu a fost nimic între noi. Și unde a fost ceva între noi? A fost așa, da, știi? M-am îndrăgostit și acum, după ce se termină pasiunea, moare pasiunea, nu? Nu mai este dragoste. Și atunci oamenii se întreabă, oare pot eu să am încredere în această persoană? Cele mai cerute citiri și în personal și am văzut pe canale de YouTube, în alte, știu, poate TikTok-uri sau mai știu pe unde se fac, sunt aceste subiecte. Te iubește sau nu te iubește? Se întoarce, nu se întoarce, mai ține la tine ce gândește despre tine și se trag 3 cărți care se spune la soartă omului. Te iubește sau nu te iubește? Dar la Camizeia lucrurile sunt mai complicate ca să putem să spunem acest lucru și ca să vedem dacă există posibilitate într-o relație, ca aceasta să evolueze, să avanseze sau poate să se refacă o relație de iubire. Trebuie să facem o analiză foarte amănunțită a fiecarei chestiuni karmice în parte, pentru că nu avem cu toții viețile la fel, ca să determinăm dacă există iubire și dacă există șanse între două persoane. Dar în mod general, astăzi, voi citi pentru săgetători ce trebuie să știți voi, din punct de vedere mental, despre iubire în această perioadă. Patrul de spade, lipsa de comunicare, tăcerea, cineva nu-ți vorbește. Sau poate îți este rușine, jenă să trimiți un mesaj și spui, bă, nu vreau să trimit mesaj ca să nu deranjez. Sau cealaltă persoană spune, nu te-am căutat că mi este să nu te deranjezi, nu există așa ceva în iubire. Persoana care te iubește te caută, n-are nicio treabă cu deranjul pentru că te iubește. Sau poate are alte motive pentru care nu te caută. Poate că se ascunde de cineva sau poate că tu te ascunzi de cineva. Iată, lipsa de comunicare, lipsa de acțiune, ce îți spune ție mental despre o relație de iubire? Face ceva cealaltă persoană. Sau îți spune așa din când în când, bună dimineața, unul și că mi-a spus pe telefon, mi-a scris bună dimineața, îmi scrie în fiecare zi ce mai faci, dar nu face nimic persoana. Da? Deci lipsa de acțiune și comunicare așa făcută aiurea trebuie să-ți atragă ție atenția într-o chestiune. Ceea ce spune omul trebuie să facă. Avem aici spirala, trebuie să te trezești, bineînțeles. Este posibil să ai nevoie să meditezi asupra unei anumite chestiuni, să ajungi la niște concluzii finale la care nu poți ajunge, ia o pauză. Comunicare, dacă nu există acțiune, dacă nu există nimic acolo, ia o pauză ca să ajungi la această lecție învățată mental și apoi te vei trezi. Dacă ești blocat, acum știi că este la modă să te blochezi. L-am blocat, l-am blocat. Ia deblocați pe toată lumea. Dacă e vorba de iubire, deblocați-i voi pe toți să vedem. Vă caută sau nu vă caută? Păi nu, l-am blocat, e blocat. Ce e asta să blochezi? Lasă acolo de blocat. Păi vă zice acum, dar sunt curios dacă mă caută, dar e blocat. Da, bineînțeles, cineva este blocat, da? Ia puneți mâna și deblocați pe toată lumea. Mai glumim aici, dar blocajele apar pentru că omul se nu poate. Spirala este libertate. De ce blochezi pe cineva? Dacă te deranjează și te agasează, nu e vorba de iubire, blochează-l pe ăla care te enervează. Dar dacă este cineva care ai speranțe, care vrei să știi dacă te iubește, de ce nu te caută? Deblochează-l, mă, ca să vezi. Dacă nu te interesează, ți-l blocat, dar nu te mai interesa, termină odată cu așteptările. Dar dacă te interesează, ia vezi ce faci cu acești blocăței. Chestiunile în care sunteți poate blocați mental, nu neapărat pe telefoane, da? Deci blocajele mentale vin din lipsa faptului că nu vă gândiți aici, nu există comunicare și nu putem să avem așteptări într-o chestiune în care suntem în ceață, fără acțiune, fără comunicare. Deci ajungeți la lucrurile ca să înțelegeți ce se întâmplă aici, să vă eliberați în aceste blocaje.
Renunțați la aceste așteptări care nu se manifestă sub nicio formă. Avem personajul care, iată, nu comunică, nu acționează, parcă doarme aici așa, trebuie să se elibereze, să ajungă la finalizare, la niște lecții învățate, dar nu poate din cauza unor blocaje. Fie că sunt blocaje pe internet sau blocajele mentale, adică spune, bă, dar dacă mai este ceva, dacă se întoarce, dacă vine, dacă vă caută, dacă vezi că nu o face, eliberează-te de acolo, ți se spune. Sau poate sunt chestiuni din trecutul vostru care ați rămas blocați mental și nu mai știți, nu ați înțeles ce s-a întâmplat, eliberați-vă. Trebuie să fiți liberi din punct de vedere mental aici. Să vedem ce trebuie să înțeleagă inima voastră despre iubire în această perioadă. Avem pasărea Phoenix, reprezintă renașterea din cenușă. Inima voastră, chiar dacă a fost rănită, chiar dacă a rămas în așteptare și dusă în ceață că nu a înțeles ce s-a întâmplat într-o chestiune de iubire, renaște ca din cenușă. Ce înseamnă acest lucru? Iubirea este o emoție care o naștem în inima noastră. Din nimic, din cenușă naștem iubirea. Și dacă nu ai iubire pentru că nu ți aduce cineva iubirea, trebuie să înțelegi că nu ți-o aduce nimeni. O naști tu. Chiar dacă în inima ta este cenușă, precum pasărea Phoenix, pune mâna și naște iubirea, ți se spune. Acum, în acest moment, găsește un motiv să iubești. O floare, un copac, un copil, un animal, pe oricine. Emoția iubirii trebuie să se nască din nimic în inima ta. Și apoi vei fi la cârma vieții tale. Naște iubirea pentru orice și ai să vezi cum această iubire se înmulțește și te va duce către alte emoții pozitive. Și iată cum tu te vei controla și inima ta va fi satisfăcută. Tu ești la cârma inimii tale, dar ce faci? Încotro conduci această inimă, pentru că ea trebuie să renască plină de iubire. Este la latitudinea ta să faci acest lucru. Nu trebuie să-ți aducă nimeni iubirea, ți se spune. Și avem copacul vieții. Nu numai pentru tine naști iubirea, dar și pentru neamul tău. Persoanele care se nasc în neamuri dificile și spun, bă, n-am avut iubire nici eu, nici mama, nici bunica, e vreun blestem ceva, fraților. Nu este niciun blestem. Tu ești în acest neam pentru a pune niște baze solide și pentru a elibera neamul acesta care poate a fost, vedem aici, cenușă care vine pe neamul tău. Deci chestiuni de iubire care pur și simplu au ajuns să fie precum cenușa. De acolo tu, pentru că ești la rădăcina neamului tău, pentru că ceea ce tu naști în inima ta are o mare importanță pentru urmașii tăi, pentru cei din familia ta, pentru că influențează automat. Dacă nu există iubire în familia ta, naște tu iubirea în acest moment și să vezi tu câte binecuvântări vor veni peste neamul tău. E chestiune de neam aici, de familie. Avem pasărea Phoenix, tu care iei conducerea inimii tale, iată ce frumos, ești la cârma emoțiilor tale și apare copacul vieții și pui bazele, rădăcinile neamului tău, urmașilor tăi, să faci niște schimbări aici, de aceea ai venit în acest neam, să deții controlul. Ce ne spun ghizii spirituali pentru săgetător în această perioadă? Ce trebuie să știți? Avem pajul de bâte. Iată cineva care se îndreaptă către voi. Este poate un mesaj de la cineva care vă aduce o energie proaspătă, nouă. Universul va trimite către voi persoane, dar care vă pot și ispiti. Atenție mare! V-am spus și la începutul citirii că vor apărea ispitele. Ce-i cu aceste ispite? În iubire. Apare cineva nou în viața ta și tu vrei să știi. La fel ca toți oamenii. O să fie ceva sau nu o să fie? Să spună Camizia dacă o să fie ceva cu această persoană. Și Camizia spune, hai să analizăm situația. Păi nu, că vreau să știu, da sau nu, ce să analizăm aici? Spune tu aici, de-a gata. Și Camizia spune, stai mă puțin, că lucrurile sunt un pic mai complicate. Tu vrei să știi de-a gata dacă o să fie sau nu o să fie. Păi sigur că dacă știu că o să fie, investesc emoții. Dacă știu că nu o să fie, nu mai investesc. Îi dau bloc. Deci care e treaba? Că tu trebuie să investești emoții și dacă o să fie și dacă nu o să fie. Știi de ce? Deci ca să-ți înveți lecția. O ispită se îndreaptă către voi, o să fie sau nu o să fie. Ia să vedem ce spun ghizii spirituali, ce să faceți cu această ispită. Cineva care este, are niște chestiuni aici de gândire negativă. Vă trimite universul pe cineva cu gândire negativă. De ce? Pentru că în această gândire negativă
în această ispită se află o mare comoară. Da? Vei reuși tu să înțelegi ce se întâmplă aici. Va trebui să vezi valoarea acestui om. Dacă este un om, că sunt de multe ori cineva se îndrăgostește de tine și nu-ți place. Bă, mă enervează cine e ăsta, ce vrea de la mine, nu-mi place cum arată. Poate în tinerețe ați avut, știu eu, amorezi, care o fată, un băiat care se ținea după tine și te enerva, nu-ți plăcea, ceva de genul acesta. Trebuie să te întorci tu acolo mental. Poate să fie din trecutul tău, văd o persoană tânără. Și să te întrebi, oare persoana aceea care m-a enervat și m-a agasat, care este valoarea acelei persoane? Și ce am învățat în acea situație? Oare ce aș fi putut să fac mai bine în acea chestiune? Cine este persoana? Tinerețe, scrie aici pe voi, dacă nu mai sunteți tineri, e cineva din tinerețea voastră, dacă sunteți tineri, poate să fie cineva, eu, de curând, care a făcut o pasiune pentru tine și pe care nu l-ai văzut decât în lumină negativă, găsește-i valoarea acelei persoane. Mental, emoțional, și în loc să urăști pe acea persoană și să te enervezi, să spui, mă, puțin că avea și niște părți bune acea persoană, dar nu le-am văzut. Hai că nu era chiar așa de rău. Ia să-mi schimb eu acum emoția față de această persoană, ca să mă mai liniștesc puțin și ca să mai îmi consum din această karmă în iubire. Iată, faci un pas înainte pentru că a fost o ispită pe care Universul a trimis-o către tine ca tu să vadă cum reacționezi. Și acum tu o să te gândești și o să refaci acea emoție în inima ta. Îți spui, stai mă, că a fost și o persoană cu valoare. Vedem pajul de bute, tinerețe, pasiune, care a făcut-o cineva pentru tine, nu tu pentru cealaltă persoană. Cineva a făcut pentru tine pasiune, dar persoană negativă aici, care îți aduce mult stres, te-ai speriat rău, așa nu ți-a convenit ție ceva, dar totuși această persoană a avut și o ofertă foarte valoroasă pe care tu nu ai văzut-o. Da? Nu trebuie să fii cu această persoană, trebuie doar să înțelegi care este partea valoroasă și să înveți de acolo tu ceva. Aceasta a fost tălmăcirea. Săgetători, vă mulțumesc pentru atenție. Lăsați-mi un comentariu dacă ați urmărit până la sfârșit. La revedere!